Salut, la toată lumea și bine ați venit la un nou episod. Stăm pe serverul Haos, după cum vedeți. Hai să ne vedem un pic de treabă. Am pus pontajul, da? Și apoi am început toate. Ne punem aici frumos. Facem rapid treaba asta. Ajunge pe undeva pe la 10. Trăm pe stație. Să nu intrați la troll, ca să știți. Bă, am dat un mare anunț în legătură cu faza ce o să fie. Din câte am înțeles, pe server să vă dau wipe, nu se știe când. McLaren declară maron Și închis, a trecut de filtru, se îndreaptă către vama mică. problema că mă reține o mică chestie, fie vorba între noi, am dat și anunțul la mine pe Discord, ca să știe. Nu mă reține faza cu cum zice, de asta pe server. Chiar mă bucură faptul de tot timpul când fac live-uri sau mereu când stau cu voi pe server, când mă ajutați, când și mai departe, e super ok, chiar mă simt super bine față de voi. Hai să vedem dacă mi-am pus și ala. Mai avem, nu. 2 minute, era numai pe scenă, dar nu a intrat și Din pe, cauza unei așa, greșeli. perfect. 10-4. Așa că nu uitați de butonul de like și 10-4-5. subscribe. Vezi că o iau la Faza e cimitar. că 10-9. mă distrez cu toată lumea Cimitar dintre din voi. Vama Mare. Pe unde sunt? Unde este Și stai să cimitarul? povestim. Și nu prea aș vrea să... Nu prea aș vrea să stau foarte mult, adică nu vreau să cresc acum rapid în rank, un exemplu, și poate pe sâmbătă seara să dă wipe. Nu am nicio idee când să dă wipe, ca să știe. Deci pentru mine numai atât am aflat că se va da, o să vină un update plus un wipe. Astea sunt vorbele pe care le știu deocamdată și nu știu mai multe. Da, am zis, nu vreau să ajung să am mai mulți bani, să mă duc să-mi cumpăr mai multe mașini, să... Acum ați cadet, un exemplu, să dau upgrade la și mai departe, la un PSP, pe agent sau eu știu, și după aia când se dă wipe-ul să iau totul de la zero. Pe foarte mulți pe cine am întrebat, a zis că nu se știe, până a zis un admin că nu se va mai da, nu știu. O să facem episoade, facem live-uri în continuare, nu e nicio problemă, ținem live-urile în forță, cum se poate și săptămâna viitoare în asta, în regulat, când se poate, când nu, n-am. Cum să zic, scuze că fac mai multe, fac și poze de thumbnail între timp și da. Deci vreau să se știe, nu vreau să fie că na, de ce nu ești? Că de ce nu mai ești activ, că da, când mai faci live-uri, o să le combinăm fazele, vedem. După cumva să recombinăm în așa fel să fie destul de bine. Cu episoade, cu live-uri, cu tot felul de chestii. Am vorbit cu un băiat, acum o să intre și el pe server. Mă auzi? Totul bine. Da, spune. E crescut să 565? Da. Ok, mersi. Dar pentru ce? Stai că am un pic GoPro, știi, și da. Mă duc și eu în 10, 8 imediat. Salutare, colegi! Haideți că am revenit. Am zice băiatul că ce vorbăreți să spăte scor. Cu băiatul ăsta am vorbit anul trecut pe undeva, am văzut mesajele. Anul trecut, scuze, în 2021. Făceam live pe, cum zice, pe Twitch. Și mi-a dat follow, uite că și na. Dacă sună telefonul, sună mafia. Nu sună deloc. Bă, bro, eu, na. Roleplays este, vă aștept și pe voi pe server, serverul e super optimizat, adică e destul de bine. Hai să intrăm, să vedem pe unde putem să mergem. Los Haos.
și sper că m-am făcut înțeles ce o să fie pe viitor, ce o să fie de acum încolo. Sper să mă înșel, sper să pot să rămân cu gradul pe care l-am avut după Wipe. Sper să pot să beneficiez de, da, treaba pe care ar fi un exemplu, să fie cât de cât ok, să pot să fac live-uri, să pot să mă simt bine față de băieții de aici, că de asta am schimbat și serverul, știți bine ce nebuneală a fost dincolo, îi pup pe toată lumea, dar, da, știți totul cât de cât. Mamă, de câte mașini sunt aici? Stai să vă pun unde pot să mă duc. DNCV sunt, Salut, cred că mă caut auzi? unul la din cot. Da, vin și Cadet, eu. mă auzi? Da, cadetul. Pe unde sunteți? Cât sunteți aici? Că nici nu știu pe unde să mă duc, abia de-am intrat pe tură. Nu știu. Mă duc dincolo? Eu stau. Ah, nu vei aici sau? Nu vei dincolo? Ce? Nu vei dincolo, zic. Unde, mă? La Vama Mare. Stai, mă, aici, vă, că am nevoie de tine. Mă duc să închid. E super de treabă, oamenii. Deci, am filmat dimineața un pic de troll, îndată pe care o vedeți acum mai sus, acolo scrie informațiile de la house. Și te rog, trage pe dreapta. Intrăm în roleplay. Cade tătarul Alex de la secția mea. Ei, dați-mi și mie un buletin dacă vă rog. Domnul Smith Carina. Da, domnule, Încă este de fața mea. cunoștință. Dă-mi și mie un permis. E venit de acasă din bord. Treci, domnul Cădă. Știți? Perfect, o să te rog să te dai un pic jos ca Pedro scurtă pe archezițe. 2 minute, o să spun cătușile. Asta procentul, procental, bă, înțelegeți dumneavoastră. Perfect, hai la modulator pe două. Taximetri și pe ăștia îi luăm sau nu? Opel. Bun, perfect. Ești liber, poți să pleci. Mulțumesc, domnule. Zi faină să ai. Mulțumesc, acolo. Păi dacă zic, salut, ca de ce mai faci, e, da, nu e o jignire, nu e, e totul, tot ok, știi, deci e totul ic, frate. Așa că, da, nu o să ține episodul ăsta tare Un mult. Dacia Duster a întors la filtru și vine spre Vama Mică. Are pană pe o rată. Că, na, vreau să fac mai multe episoade, știi, cu tot ceea ce se face. Bine, nu o să mă duc la fight-ul deocamdată, pentru că, din cât observ, Ce mă, nu vrea să oprească? fight-ul e un pic cam mare. Da, nu vreau să oprească, încerc Colegul, să ai un oprească. suc sau ceva la tine? Da. Dă-mi și mie, dacă te rog. E păcat că, uite, nu poți face nimic cu mamă. Mamă, mânca bani, Mersi, mersi, mersi. să trăiești. Care a fost, mă? Care a Unul de ăsta tras-o? cu un Lamborghini, Cu unul cu Lamborghini, da. Lamborghini. Ai, mamă. Bă, îl omor pe ăsta, îl omor pe ăsta, mânca bani, dragoste. Ok. Așa că am pregătit acum, e și pregătit pentru postat. Veniți și puneți înapoi, puneți mașina înapoi. Ce face? Îs curios cum o să fie update-ul, guys. Deci, dacă o să fie tot super bine, ceea ce mă gândesc că serv, că fondatorii o să facă ceva super frumos, vă dați seama că te rămâne, o să stăm aici destul de mult, nu o să schimbăm serverul, deci, da. Pregătiți-vă, numai. Ne găsim în dică. Salut, Și colegul. asta cu cazare n-ai, nu sau salt. Ce s-a întâmplat cu domnul? N-are Nu, cred buletin că e... și Nu mai știu că deloc nimic. Am Haide, înțeles. colegul! Ah. Haide, colegul, ăsta nu vine cu noi. Ne descurcăm doar cu unul. Ok, bine, colegul? dacă nu Fugi ăla cu bicicleta. Da, mi eu se pare singur colegul. vin. Uite, băiatul ăla, băiatul ăla. Cine Vă eu? smoke, vii cu mine. Hai, Sau, hai. Eu să mă Tu duc? Da, hai cu Ah, noi. quick, sorry. Ah, am Stați, înțeles. stați, că vă Sorry, bag eu în sorry, mașină. Bă, pleacă mă, că nu fac cu tine, fac cu băiatul ăla din sorry. spate. Bă, Vezi că ai părul pe deja ăsta. în... Bă, bă, Veniți după mine, veniți după... Lasă colegul, că-l bag în Băi! mașină, nu-i problema. Bă, pleacă mă de aici. Hai că Bă, mă duc pleacă să mă! te bag în mașină. Lasă-l Hai, colegul, lasă-l, deschide, lasă-l. deschide ușa. Deschide eu ușa, Păi, spatele deschide tu! N-ai de la bord? Nu de Bă, la bord, uite ce de aici stai mă cu sunt, tine, de numai mine, băi! capacitate. Hai aici lângă mine, domnule. Păi, hai! Cade tătăr Alex de la secția mea. Vă pune o mașină.
Păi, dă-te de la volan, colegul, că dacă mă înțelegi. Perfect. Așa, sus. Da, numai că, na. Pune și eu cintura, vă rog. Câte păghiile. Cintura, vă rog. Gata, vezi că ți-am pus-o. Da. Ok, ce făcut, fără buletin? Da, fără buletin. Da, fără buletin și nu vrea să plătească. Deci ăla din spate este ăla care vine după noi? Nu vine nimeni. Până I-8 a dat peste un coleg. Coleg? L-a omorât. Hai, nu știu unde se duce el. A, bară. Trebuie să-l opriți. Păi nu găsesc faza cu fără buletin, adică gen buletin. Fără de identitate, nu... Nu găsesc sancțiunea. Nu-l duce la procesat sau? 10-4. Ce zici? Nu-l duce la procesat sau? Nu. Auzi, știu că se prăbutește 40 de euro. Nu, nu-l nimic, sincer. Dar că acum o să caut, adică, na. Poliția română. Ai 71, să știi doar. Poftim? Fiindcă n-ai plătit amendă de 7 milioane, o asta, oameni, 1 milion, dacă n-ai plătit, e 10 luni. 70 de luni e la celălalt. Ok. Am fost al treilea caz ieri. Exact. Din păcate. Și ca, asta, ca să intri la poliție, că tot ai spus că vrei, 60 de lei. Trebuie să le plătești pe toate, cum ar fi. Așa, da. 60 de lei. Cu 20. Și ai la 20 de milioane pe casă, nu știu. Da, dar faza 20 plus să-mi iau buletinul, 80 de milioane. Da, chiar și fără buletin și permis portarmă nu poți să intri în poliție. Permis portarmă? Bă, n-am auzit. Mamă. Tot ok. Dar ăsta cu mașința aia mică, cum intră așa peste noi? Auzi? Ce se păra? Ia dă-mă un pic aproape de el, că vreau să-i spun o întrebare. Te rog. Auzi, am și o întrebare, tu cum mergi cu mașința așa deja să pe tren accident? Ce ai, domnule? Hai să căutăm până atunci să acționea, că nu mă găsesc, din păcate. Doamne, cine lasă scarpină la ochi? E bun. Scarpină, că-mi permit. Am și o întrebare. Dau. Spune. Puteți scarpină la ochi cu mânușele la spate? Cu mânele la spate. Cotiera. Câteodată lasă, trecând treaba cu asta, cu, știi? Pentru că ăla se ducea chiar off-road cu mașina. Amu, că la noi ne-am tot dus drept, amu, se mai întâmplă, asta e. Asta mai, mașina ta mai e ridicată cât de cât, dar lui e lipită. Nu, la pa noastră ai pierdut controlul, gen, dar la el direct off-road, pe o mașină de genul... Așa lăsată. Uite, da. Păi aia zic, adică... Nu, lasă. Dacă vrei tu, după aia, dincolo, pe unde... Închisoare, știi, faci. Nu, implica între, știi, că după aia... Strici roleplay, eu e simplu. Vezi, nu vor. Nu mă baiu că ce știu ce să facă. Nu mai vreau, mă stără. N-am ce vreau fata noi. Adevărat, să facă pit stop și... Mai știi că nu, e așa tu paste cu mașina aia. Păi... Și aia e un plastic. Toate mașinile sunt plastic, adică... Eu eram cu decolul și a intrat tot unul de la noi. Persoana care conduceam a murit pe loc. Noi a supraviețuit, tot eram cu un Audi de-asta. Bă, lăsând treburile astea, acum eu vorbesc cu voi trei. Când o să vină furtuna mare în oraș? 11 septembrie. 11 septembrie. Păi și adică? Ce facem după aia? Permis chineză? Da, cu oricum băiatul okay, de a deschis două oceanice, ca zis roleplay. Da, se dă wipe. Tua, nu mai buciu. Nu știu, că și eu stau și mă gândesc. Asta doar mă rog, hai că te scot de mașină. Cred că, de oricum, când începe școala, nici nu mai stai că îl scot de mașină. Ruz a zis că unii polițiști o să rămână dacă nu merită pe cameră. Nu știu. M-a băgat și mie la puțin? Sau 40 de ani? A? Cât primesc? 40 de lei, nu? 70. N-ai plătit amendă? Ce face? Ai plătit amendă de 7 milioane? Ai bani să plătești? Stai, mă, că nu pot să-l scot din mașină. Du-te mai încolo, colegul, te rog. Așa. Hai, colegul, că-l faci tu, că eu numai nu găsesc fază cu... pe buletină. Hai și tu încolo. Din păcate. Am înțeles. Am închis ușa. Ușa măsii. What the fuck? E din bedră cu ușa.
Asta unde a plecat? E... Scoate teza încă.